Bună! Sunt dr. Valentin Vlădoiu, medic specialist în chirurgie plastică, estetică și microchirurgie reconstructivă. Am vorbit recent într-un articol pentru Libertatea despre de ce unele operații estetice pot da greș și am luat ca exemplu un caz foarte cunoscut, Donatella Versace. Astăzi vreau să vă explic pe scurt de ce se întâmplă uneori aceste eșecuri și cum pot fi ele evitate. Este important pentru oricine se gândește la o intervenție estetică să știe exact la ce să se aștepte. De ce pot apărea eșecuri în chirurgia estetică? Chirurgia estetică poate aduce rezultate foarte bune, dar nu este lipsită de riscuri. Sunt câteva motive pentru care o intervenție poate să nu iasă așa cum ne dorim. Se alege o procedură greșită sau o tehnică nepotrivită pacientului. Se fac prea multe intervenții pe aceeași zonă sau se modifică prea dramatic fizionomia. Pacientul are așteptări nerealiste. Sau comunicarea cu medicul nu este clară sau nu se respectă recomandările după operație. În cazul Donatellei Versace, intervențiile repetate și modificările agresive au dus la un rezultat vizibil nenatural. Asta ne arată cât de important este să existe o viziune medicală clară și realistă. Se pare că Donatella a suferit o rinoplastie, având în vedere modificările vizibile ale formei nasului său. Buzele Donatellei probabil că au fost mărite prin injectare cu acid hialuronic sau chiar silicon, având în vedere aspectul plin, dar ușor deformat al acestora. Ținând cont de schimbările conturului feței, Donatella pare să fi beneficiat de un lifting facial care ajută la îndepărtarea excesului de piele și la strângerea țesuturilor lăsate și posibil să fi beneficiat de asemenea de utilizarea implanturilor pentru obraj sau a lipofillingului sau altor filere pentru a adăuga volum la nivelul feței. Este posibil ca Donatella să fi suferit o blefaroplastie, care vizează îmbunătățirea aspectului pleoapelor superioare și inferioare. În cazul ei, majoritatea acestor intervenții, în loc să elimine semnele de îmbătrânire, nu au făcut altceva decât să modifice fizionomia și să ducă la un aspect artificial. Cum evităm astfel de situații? Succesul unei intervenții estetice nu vine din miracole, ci din planificare și echilibru. Ce contează cu adevărat? Să alegi un chirurg cu experiență și pregătire solidă, să ai o consultație sinceră în care vorbim despre ce se poate și ce nu se poate obține, să alegem o soluție adaptată fizionomiei tale și, foarte important, să urmezi indicațiile postoperatorii. La Clinica Aesthetic Sense asta facem zi de zi, tratăm fiecare caz individual, cu grijă, răbdare și fără compromisuri. Scopul nu este perfecțiunea, ci echilibru și naturalețea. Dacă te gândești la o intervenție estetică, nu începe cu promisiuni, ci cu informații corecte. Vino la o consultație, discutăm deschis și vedem ce ți se potrivește. Sunt dr. Valentin Vlădoiu și te aștept la Clinica Aesthetic Sense, unde sănătatea și armonia vin întotdeauna pe primul loc.